Aeroportul din Tiraspol a fost reutilat într-un aerodrom complet militarizat. Cel puțin asta reiese dintr-un set de acte și scheme care au fost transmise pe adresa redacției Realitatea TV. Aerodromul are o pistă de 2500 de metri ce permite aterizarea avioanelor militare și a celor de mare tonaj. Mai mult, pe teritoriul acestuia a fost construit un orășel militar unde sunt dislocate mai multe grupuri operative ale armatei ruse, dispeceratul central, statul major și posturile santinelelor, se arată în informațiile descriptive. Aceeași sursă indică că președintele Rusiei, Vladimir Putin, a fost informat despre aceasta în ședința Consiliului Suprem de Securitate din data de 22 ianuarie. Atunci, autoritățile de la Kremlin au declarat că la întrunire s-a discutat despre situația din Republica Moldova. Putin ar fi fost informat că aerodromul este utilat și funcțional, iar toate pregătirile pentru operațiunea Tuman au fost duse la bun sfârșit. Detalii despre această operațiune nu sunt însă expuse în schemele sau documentul descriptiv. În aceeași perioadă, KGB-ul transnistrean s-a reunit în mai multe ședințe. Toate notele informative despre situația din Moldova au fost transmise cu regularitate Kremlinului. Recent, KGB-ul transnistrean i-a atenționat pe locuitorii regiunii să nu meargă în vizite la Chișinău din cauza situației instabile provocate de protestele din Piața Marii Adunări Naționale. Iar dacă vizitele nu pot fi totuși anulate, locuitorii din stânga Nistrului au fost rugați să respecte normele de securitate și să nu participe la manifestații. Este cel puțin straniu ca o structură de acest gen să dea astfel de comunicate. Aceleași surse indică că doi dintre organizatorii protestelor de la Chișinău, liderul socialiștilor Igor Dodon și cel al formațiunii Partidul Nostru Renato Osati, ar primi indicații directe de la administrația președintelui rus Vladimir Putin. Prin aceasta se explică și vizitele atât de dese ale politicienilor la Moscova. Dodon și Osati sunt coordonați de oameni diferiți. Unul dintre ei ar fi un oarecare Maslov, din aparatul administrației lui Putin, doar că cei doi politicieni au roluri diferite. Renato Osati este elemental destabilizator și este instruit ca atare. Igor Dodon trebuie însă să acționeze ca o opoziție constructivă. Mai mult, potrivit indicațiilor directe de la Kremlin, Dodon și Osati ar trebui să provoace cu orice preț alegeri anticipate în Republica Moldova. În cazul unui succes, Moscova le-a promis celor doi politicieni un flux mare de alegători din stânga Nistrului. Mai mult, celor doi li s-ar fi dat de înțeles că alegătorii din regiune vor primi indicații clare pentru cine să voteze. Nici Igor Dodon și nici Renato Osati nu au răspuns la telefon pentru a comenta informațiile. În document se mai menționează că Rusia operează prin intermediul ambasadei sale de la Chișinău cu aproximativ 40 de organizații și persoane care îi promovează interesele, inclusiv prin analiști, ONG-uri, jurnaliști. Nu este deloc întâmplătoare adresarea publică a liderului diasporei moldovenești din Moscova, Alexandru Kalinin, către Putin pentru salvarea poporului rus din Moldova. Este exact același scenariu care a fost aplicat în Crimea. В 1500 году великий молдавский господарь Штефан Челмари с молдавской армией охранял рубежи России. Он не сдал Крым и христианство туркам. История повторяется. И сейчас, Владимир Владимирович, эта роль выпала вам. Спасти последний славянский народ. От лица молдавского народа, от лица молдавской нации, от лица молдавской диаспоры мы просим вас сохранить молдавскую нацию и не дать нам исчезнуть с истории. Între timp, în Transnistria au loc cu regularitate cantonamente și exerciții ale forțelor militare dislocate în regiune. În perioada 18-22 septembrie au avut loc exerciții militare cu implicarea forțelor terestre și aeriene. Este vorba despre regimentele principale de artilerie și aviație, batalionul de artilerie antitank, subunitățile de artilerie compuse din 4, 6 sau 8 tunuri, avioane militare de tip Mi-28M, Mi-8, Su-25SM și Su-24M. Cantonamentul a fost împărțit în 3 etape, iar participanții au acționat în baza unui scenariu. Prima etapă a presupus deplasarea în așa numita zonă de conflict, stabilirea la locul de dislocare și blocarea unităților militare ilegale din zonă. În timpul celei de-a doua etape, militarii au fost implicați în operațiuni de căutare și lichidare a inamicilor cu distrugerea bazelor de dislocare ale acestora. Etapa finală, a treia, a presupus ocuparea și controlarea teritoriului unităților militare ilegale. Soldații au întreprins un set de acțiuni pentru a instala și menține un regim de drept în zonă și au asigurat paza obiectelor strategice. În data de 2 februarie 2016, forțele armate din stânga Nistrului au început cantonamentele echipajelor de tancuri. Informația a fost publicată pe pagina oficială a așa zisului Minister al Apărării de la Tiraspol. Scopul exercițiilor militare este de a ridica nivelul de pregătire al tanchiștilor. Cantonamentul se va desfășura timp de 2 săptămâni, iar militarii vor face exerciții tactice, tehnice și vor efectua trageri. În prima săptămână vor avea loc exerciții în săli de cursuri, unde soldații vor studia construcția motorului pe machete secționate și panouri schematice. Șoferii mecanici vor face exerciții tehnice, iar comandanții
comandanții tancurilor și țintașii vor efectua tragere, se arată pe site-ul așa numitului minister. La final, soldații vor practica acomodarea tancului din regim, deplasarea în regim de luptă, îmbarcarea echipajului și vor face exerciții de manevre cu mașinile de luptă.